Deci era una care era mult mai prea, era vechi, necesita aceste, este mult mai ușor, transport, deci pe condiții și rezistă foarte bine la condiții deosebite de climă și, în general, deci în zona muntoasă se folosește pe acest conductor. Merge, deci noi am pornit undeva de pe 20 iunie, acum a trecut, au făcut câteva panouri, deci eu zic că merge foarte bine. Design am obișnuit cu el, că și pentru noi e în premieră, să zicem așa, să lucrăm cu el, dar eu știu, de acum am micat tot suportul, atât din partea beneficiarilor, cât din partea celor care ne-au livrat conductorul, de la Nexans, de la care ne-a livrat beneficiarul. Mai mergem tot înainte.